Împănată cu carne. Trebuia să fie șuncă, dar... O bucată de șuncă împănată, pe care o oprim însă pentru jumări. Împănată cu carne. Trebuia să fie șuncă, dar o tratăm special. Ne-am apucat să tocăm și carnea pentru cărnați. Și să o dăm prin mașina de tocat după aceea. Uitați, cam așa. Pregătim usturoiul pentru cărnați. Acum fiecare pune cât usturoi dorește, bănuiesc. Fiecare cu tradiția și cu rețeta lui. Noi preferăm să punem 2 căpățâni de usturoi la 2 kg de carne. Amestec carne cu grăsime. Prima dată dăm prin mașină de tocat usturoiul. Nu să-l dăm prin răzătoare sau să-l tocăm la mână. Acesta e usturoiul pentru aproximativ 9 kg de carne. Și acum începem cu carne, să o tocăm. Avem aici carne și grăsime. Să ne apucăm de treabă. Încep să prindă formă și jumările noastre. Hai mai aproape să vezi. Și untura care se lasă. A venit momentul să condimentăm cărnații. O să pun cam 150 de grame de boia la 9 kg de amestec. Piper. 100-150 de grame. Usturoi. L-am tocat mai devreme. Și urmează sarea. Nu am aici, urmează să o aduc imediat. Amestecăm și mai adăugăm cimbru. Îl veți pune după gust. Eu tot la fel o să pun puțin mai mult. Dumneavoastră o să puneți cât considerați. Sfatul meu e să încercați carnea. Eu o să fac mici chiftele din ea și o prăjesc. O gust, văd dacă mai trebuie sare sau condimente. Hai să scoatem jumările. Și cum arată. Le-am dat focul mai încet, să nu sară ceva ulei. Secretul meu, mai puțin tradițional, încerc să desfac aici. Să punem niște bere. Până aducem cărnații la textura pe care o dorim. Și amestecăm iarăși. Să încercăm acum cărnații. După ce au fost prăjite, miros foarte bine. Nu cred că mai punem nimic. Le lăsăm așa. Eu l-am și preferat un pic mai picante, dar sunt perfecte așa. Momentan cam aceasta a fost rețeta mea de cărnați. Nu uitați să vă abonați la canalul meu și ne vedem cu rezultatul final.